Oana Roman, în vârstă de 45 de ani, a luat o decizie radicală după ce a slăbit vizibil în ultima vreme. Vedeta va suferi o operație de abdominoplastie, iar intervenția va avea loc în luna noiembrie. Fica lui Petre Roman a povestit totul la Extra Night Show. Eu în zona abdomenului am o plasă și o operație cu o tăietură foarte mare și urâtă. Nu am voie să fac nici proceduri în acea zonă pentru că acolo organele trebuie să stea liniștite. Eu sunt tăiată de deasupra buricului până jos, de sus în jos. Tăietura va dispărea în urma operației pe care o voi suferi pentru că bucata respectivă de piele se taie. Și buricul este tăiat. Trebuie făcută o operație estetică un pic. O voi face la privat. În luna noiembrie sunt programată la operație. Am făcut toate analizele și CT. Sunt pregătită, a anunțat Oana Roman în emisiunea Extra Night Show. Eu am continuat să slăbesc anul acesta, deși proceduri nu mai fac din martie. Am făcut doar fasting, 16 ore nu mănânc, 8 ore mănânc. Beau ceai, că mă ajută să nu-mi fie foame. Am slăbit vreo 20 de kilograme. Acum intru în măsura 42-44 și am pornit de la măsura 50. Acum îmi iau haine măsura L. Nu vreau să am mai puțin de 70 de kilograme, că nu vreau să-mi cadă fața, a mai spus Oana Roman.